Bine v-am găsit! Sunt Cristi Dorumbac și vă prezint știrile publica.md. Premierul României Dacian Cioloș este într-o vizită oficială în țara noastră. Șeful executivului de la București a început programul cu o întrevedere cu omologul său de la Chișinău, Pavel Filip. Premierul român va avea astăzi mai multe discuții cu oficial de la Chișinău și va vizita o grădiniță renovată cu sprijinul guvernului pe care îl conduce. Guvernul României a transferat ieri prima tranșă din împrumutul convenit cu țara noastră. Este vorba despre 60 de milioane de euro din cele 150 de milioane promise. Banii sunt pentru suport bugetar. De asemenea, executivul român a decis să acorde Moldovei un sprijin financiar nerambursabil în valoare de 5 milioane de euro pentru renovarea a 36 de grădinițe, precum și pentru finanțarea unor programe destinate comunităților locale. Cu amenzi usturătoare și cu un dosar penal s-a ales un taximetrist prins beat la volan. Bărbatul a fost tras pe dreapta noaptea trecută în sectorul Ciocan al capitalei. Spre surprinderea poliției, șoferul nu avea nici permis de conducere și niciun alt document din partea companiei de taximetre. Bărbatul a ajuns în atenția poliției la un sens giratoriu pentru că mașina sa se deplasa haotic. Inspectorii de patrulare l-au oprit pentru verificări și au simțit un miros puternic de alcool. Prețul maxim al gazului lichefiat ar putea fi din nou stabilit de Agenția Națională pentru Reglementare Energetică. Cel puțin asta a cerut premierul Pavel Filip, care a solicitat Ministerului Economiei să elaboreze de urgență un proiect de lege. Șeful executivului s-a arătat nedumerit de faptul că ANRE nu mai reglementează prețul plafon pentru gazul lichefiat. Cutremurul din Italia a distrus localități întregi. Orașul din Munțea Matrice, cunoscut pentru locurile pitorești și clădirile medievale, s-a transformat în câteva secunde într-un morman de ruine. Oamenii au pierdut tot ce au agonisit într-o viață, iar ceasul din turn, care a bătut peste 800 de ani, ieri s-a oprit. Una din cele mai importante atracții turistice din Hawaii ar putea fi interzisă. Vizitatorii nu vor mai avea ocazia să înoate cu delfinii în apele de smaralda ale Oceanului Pacific. Autoritățile spun că animalele sunt exploatate și au nevoie de odihnă, în caz contrar ar putea deveni agresive. Totodată, specialiștii avertizează că sănătatea delfinilor este în pericol, iar din cauza oboselii aceștia ar putea abandona puii. Dacă ați fost martor unei situații interesante ce poate deveni o știre, așteptăm imagine în secțiunea știrea ta de pe publica.md. Mai multe informații și materiale video găsiți pe publica.md, iar noi ne revedem curând.